Da, sunt eu, Teodani, și din greșeală și de neatenție am apăsat, de fapt am oprit videoclipul și nu l-am pus pe pauză, îmi pare rău, dar cum am văzut am și dat imediat. Uitați, era și 20, uitați, greu merge, frate, de ce merge așa de greu? Dar în fine, ăsta sigur va merge și ne uităm puțin și prin casă. Deci, mai întâi trebuie să aveți, dacă aveți Windows 8, voi învăța, dacă nu aveți, frate, nu pot. Intrăm aici, avem Run, dăm click dreapta pe aceste geamuri, și dăm Run, ne va apărea așa ceva. În Windows 7 mi se pare că decât scrii run în start și îți va da așa. Tu trebuie să scrii așa. Procent a data, procent a data, procent. Ok. Ne va apărea așa. Noi dăm pe Minecraft, dacă vreți ceva, nu e bine. Așa, eu am niște mape, dar o să le șterg ca să avem loc acolo, ca să nu ne avem lag. Și uite că nu mai este nici mult. Filmăm deja de 10 minute cu acel videoclip. Am să șterg ce mai am pe aici, dar off camera. Da. Sigur asta o să fac off camera. Deci mai avem 5 secunde și așteptăm aici până se va descărca mapa. Mapa s-a descărcat. Deci, uitați, mi-a dat alt folder, așa. Avem asta aici. Dăm din nou run, dacă greșeala la strâns, și scriem tot la fel apă dacă nu va apare. Minecraft și saves. Știți, pentru că v-am mai spus. Așa. Luăm această mapă Contemporary Beach House și o punem în saves. O copiem în saves. Ok? Eu am să pornesc Minecraft-ul și am să pun puțină pauză, pentru că nu să stau să vă obosesc pe voi. Da, îmi cer scuze, am uitat. Am vrut să pornesc Minecraft-ul, când mi-am dat seama că nu pot să-l pornesc pentru că nu filmez nimic. Da. Am să opresc și această filmare și am să vin cu una cu un joc video. Ok? Pa, bye bye!